Relații luna iunie, vărsători, iată bărbatul, deci un bărbat cu aspectul pe vărsător. Păi aveți în fața voastră o schimbare, o schimbare care este impusă, o schimbare care nu va aduce multă bucurie, dar este legată de bani și de societate. Vă gândiți foarte mult la acești bani, bani pe care puteți să-i obțineți dintr-o călătorie sau din această schimbare. Banii sunt legați și de sănătate, așa cum am atras atenția la resurse. Deci s-ar putea să aveți totuși și solicitarea sănătății. Această schimbare este legată de o casă. Este foarte importantă pentru voi această casă. Vă doriți această fericire. Să fiți fericiți legat de o casă. Deci poate fi poate acasă la o părinți sau acasă la voi. Reprezintă o fericire. Acest lucru poate fi realizat, dar trebuie să fiți foarte atenți, fiindcă soarele reprezintă și așa cum nu se spune, dacă are ce evapora, este benefic. Dacă nu are ce evapora, nu este benefic. Deci, vă aduceți aminte de I Ching. Mulți desconsiderați I Ching-ul, fac o mică paranteză, dar este foarte interesant, fiindcă aici sunt niște aspecte din natură care au fost observate și gândite de Confucius. Deci nu sunt niște lucruri, așa cum scria cineva, că sunt niște prostii. Cere mai mult gândire. Deci acest soare trebuie să fiți totuși atenți și întotdeauna sfatul este, când spunem vrem fericirea, nu-i bine să o arătați celorlalți, este bine să o păstrați în sanctuarul inimii voastre. În spatele vostru este speranța. Deja aveți această schimbare în față și parcă lăsați această speranță deoparte. Dar speranța voastră este la o persoană, persoană care este în sufletul vostru, o iubire. Deci speranța de a vă găsi această iubire în societate, în mediul vostru. De asemenea, speranța este legată și de sănătate. Vă doriți rezolvarea unor probleme de sănătate și de casă sau probleme de sănătate ale unor persoane de acasă. Pentru cei care sunteți plecați, s-ar putea să fie și persoane de acasă și vă doriți sănătatea pentru ei, sperați să își obțină sănătate, să fie sănătoși, să fie bine pentru ei. Să mergem acum la o femeie, să căutăm femeia. Așa cum am spus, diagonalele voastre sunt legate de sănătate, bani, deci poate că trebuie să dați bani sau să obțineți bani din societate exact pentru a vă ajuta pe cineva, fericirea voastră și inima, iubirea. Deci s-ar părea că vă e totuși gândul la
cineva. Iată femeia. Eu întotdeauna le și amestec așa. Și formă le mai amestec încă o dată, astfel încât să fie foarte bine amestecate. Bun. Haide să vedem pentru o femeie. Să le mai amestecăm puțin. Pentru o femeie cu aspect prevărsător, țineți cont că la femei și luna este importantă, dacă este învărsător, puteți să vă uitați la această etalare. Bun, deci pentru o femeie, aveți în față o pierdere, o femeie cu aspectul prevărsător. Vedeți, unele persoane, și am întâlnit lucrul acesta, dacă aveți luna plină când v-ați născut, vedeți unde este luna plină, fiindcă zodia voastră acolo este. De pildă, puteți fi născută în vărsător, dar fiind pe lună plină, în leu, că soarele e învărsător, atunci este bine să vă uitați la leu în primul rând. Deci în fața voastră este o pierdere. O pierdere care vă pune pe gânduri, vă dați seama că aveți un obstacol, un obstacol greu de depășit. Pierderea este dată mai mult de o hotărâre, de o decizie dată de o instituție. Care vă dă și o schimbare. Deci această decizie, această pierdere dată de o instituție vă aduce și o schimbare. În spatele vostru lăsați lucrurile mărunte, dar poate să fie și un copil, un aspect legat de un copil. Și bineînțeles, fericirea pe care o doreați în aceste lucruri mărunte sau legat de un copil. Deci acest copil în Lenormand reprezintă și lucruri mărunte. De asta spun. Deci schimbarea, așa cum am spus, soarele reprezintă acea fericire pe care toți ne-o dorim, dar și, am zice, riscuri de a fi arși de acest soare. Întotdeauna fericirea trebuie să ne ascundem în sanctuarul inimii noastre. Lucrurile mărunte vă dau posibilitatea să alegeți, sau o situație dificilă, trebuie să faceți o alegere între aceste lucruri mărunte, zic eu, și un obstacol. Trebuie să depășiți un obstacol, nu puteți să-l depășiți decât dacă faceți o alegere legate poate de un copil sau de lucruri mărunte. Fiecare în funcție de ce situație aveți, poate fi vorba de un copil. Eu cred că mai repede despre un copil este vorba. Și această obstacol în fața voastră pe care puteți să-l depășiți dacă faceți o alegere între două variante, două drumuri, răscrucea. Răscrucea de drumuri ne aduce această alegere, să faceți o alegere între două drumuri. Pierderile. Gândiți la aceste pierderi și vă dați seama că ele se datorează unor obstacole pe care le aveți. Diagonala voastră este o instituție care s-ar putea să vă pună chiar ea această alegere în față. Alegeți între două variante. Gândurile voastre la fericire.
Încerc să nu le mai dau jos. Totuși, chiar dacă ați beți niște probleme, să știți că totul se va rezolva. Fiindcă aveți aici niște rune foarte bune, avem un turisaz care este puțin răsturnat și îl lăsăm aici, lângă tir. În schimb, runele benefice și hotel lăsăm și ing le punem separat. Deci este o etalare, am zice, benefică datorită acestui ing, care aduce o schimbare benefică. Deci aveți, în primul rând, turisaz, nu vă susține. Pare că ați avut o informație, o idee, un sfat pe care nu l-ați luat în seamă și ați mers într-un hazard, după gândirea voastră, după sufletul vostru, după cum ați vrut voi, fără să luați seama la cineva care v-a dat din propria experiență o informație. Aici aveți un tir care arată răsturnat o situație dificilă pentru un bărbat, nerăbdare, chiar momente în care nu mai vreți să luptați și lăsați totul să se întâmple ce s-o întâmpla, să aibă Dumnezeu grijă de toate. Și o pierdere, pare să fie o pierdere, poate să fie o pierdere cauzată de o femeie lipsită de loialitate. Poate să vă aducă această pierdere, hotel răsturnat, dă aspectul unei pierderi de bani, de bunuri sau chiar de bunuri materiale, da. Poate să fie dificultăți, dar lipsa de fidelitate a unei femei, o lipsă de fidelitate în dragoste, în prietenie, va duce în situația aceasta. Dificultăți în comunicare și totuși aveți două rune pozitive, ele nu au decât semnificație pozitivă. Una anunță daruri după o schimbare, o schimbare, am zice, ca o piatră de hotar. Aveți o susținere să încheiați activități care sunt mai vechi și să vă pregătiți pentru o schimbare, o relație nouă, o colaborare nouă, ceva benefic. Poate să reprezinte și venirea unei persoane noi în viața voastră, care să vă aducă daruri, sentimente bune, un aspect foarte bun, acest Gifu și Ing. Eu vă doresc numai bine, dar să continuăm, bineînțeles, cu persoanele care au deja o relație. Deci, persoanele care au deja o relație. Ne pregătim de vacanță, aproape, am zice. Dar e destul de răcoare. Să vedem, deci, persoanele care au deja o relație, iunie. Trei de spade, o trădare. Să vedem cum este relația. Un rege de spade. E cap rece. Lumea pentru partener.
pentru voi, vărsătorii. Deci, poate fi partenerul vostru, acest rege de spade, este în centrul relației. Regele de spade este într-adevăr în centru, el este o persoană rece, o persoană mentală, o persoană care preferă singurătatea, preferă, cum să spun, rigiditatea. Poate fi și un aspect legat de un procuror, care poate fi legat de activitatea voastră sau de relația voastră, sau în relație vă preocupă acest rege de spade, un bărbat peste 50 de ani, care poate fi și un procuror. Cum evaluați totul? La situația 7 de pentagrame. 7 de pentagrame este acea dorință de a avea realizări profesionale, bani, și totul pare să fie legat de acest rege de spade. Deci evaluați totul că veți reuși, o să vă descurcați, dar totuși nu obțineți ceea ce vă doriți, fiindcă asta reprezintă de fapt 7 de pentagrame, obțineți mult mai puțin și sunteți nemulțumiți, dar promiteți că pe viitor o să vă descurcați mai bine. Partenerul arată o schimbare, vrea să ia o schimbare, o schimbare care este, depinde numai de voința lui, este o schimbare în gândire, în creativitate, în sentimente, în energii, o schimbare profundă care să fie benefică pentru el. În schimb, aici aveți balanța cu spada, dreptatea. Sperați să vi se facă dreptate de către acest rege de spade sau sperați la o balanță. Deci, întotdeauna am spune spada, la fel ca și balanța cu spada, poate să-i pedepsească pe cei care nu sunt corecți și să-i ajute pe ceilalți. S-ar putea ca și acest lucru să sperați, ca dreptatea să fie de partea voastră. Partenerul speră să vadă prăpastia noapte, să vadă cu ochii minții, să poată să vadă în cei din jur ce persoanele pe, în care poate să aibă încredere, dar și persoanele în care nu este bine să aibă încredere. Acest lucru ar vrea să vadă prin acest eremit. Vrea să fie o persoană mai mult să gândească și să vorbească mai puțin. Și speră ca prin acest lucru să vadă, așa cum am spus, primejdiile, pericolele, și știe că întotdeauna, am zice, vorba este de argint, tăcerea este de aur. Și 9 de bâte. 9 de bâte reprezintă am zice obstacole, ceea ce arătați celorlalți că aveți obstacole, aveți probleme în a rezolva ceva. Este luna însăgetător, dar trebuie să încercați să depășiți această situație, în primul rând prin a în primul rând prin a vă ascunde scopurile. Știți foarte bine că nu este bine să vă puneți scopurile la dispoziția celorlalți. Partenerul arată că începe să vrea să facă o creativitate nouă, să creeze ceva, treiul de pentagrame, o creativitate, Marte în Capricorn, deci o creativitate care este admirată de ceilalți, dar poate să-i aducă și venituri importante.
Aceasta ar fi în principal aspectul. Să vedem runele. În mare. Sunt și momente mai dificile, dar eu zic că sunt și aspecte benefice aici la rune. Ia uitați, aici un sfat rău, Isa, întârziere, obstacole, nu aveți noroc, dar aici e un aspect cât de cât benefic și ia uitați-le. Deci este o rună norocoasă, s-ar părea că nu aveți noroc, sunteți vulnerabili în fața sfaturilor sau în fața persoanelor care se implică în problema voastră. Prin sfaturi intenționat date greșit, sfaturi care să vă bulverseze, dar și, am zice, vulnerabilitatea este din partea voastră prin această situație. Deci, cum să spun, dorința de a ajunge mai repede la o finalitate poate să vă aducă o pierdere, să ajungeți la mâna unor persoane care sunt rău intenționate, vă dau sfaturi greșite, sfaturi care să vă bulverseze, să vă încurce și, bineînțeles, Hagal, care este grindina, deci o fărâmițare a problemei, riscuri pe care ar trebui să vi le asumați, dar și obstacole, întârzieri, probleme și Isa, care reprezintă din nou o înghețare a situației, care va duce chiar obstacole, situații dificile și eu am dat deoparte întotdeauna, dau deoparte runele benefice și ne gândim că Daeg nu poate să aducă decât o schimbare lentă și sigură și este una dintre runele care va aduce această, să zicem, schimbare benefică, dar și schimbă o etalare negativă într-o etalare bună. Deci, am zice că vă reveniți dacă aveți o cădere de energie, o situație dificilă, vă reveniți și într-adevăr cu nouă de bâte reprezintă așa o situație de epuizare. Vă reveniți, aveți o revenire foarte bună, o energie benefică, sunteți gata de o schimbare care întărește această schimbare, o schimbare bună, o schimbare care să vă ducă spre daruri materiale, daruri sentimentale, acest gifu, chiar poate și o declarație, declarații frumoase. Deci eu zic că este o etalare care vă susține, vă ajută. Așa cum am spus, nu toate etalările nu ies acum la toate zodiile benefic. Cineva îmi spune că numai de rău spui. Ei, și asta iese. Numai bine vă doresc!